Bună dimineața! Aseară mi-am lăsat bicicleta legată acolo de un stâlp, să vedem dacă o mai găsim. Am masca asta aici, că în general ar trebui să purtăm măști, dar nu are niciun rost să porți masca în mașină la tine când ești singur. O să merg acum să văd dacă mai este bicicleta legată acolo, o să umflu roțile din nou, am spus are o problemă, să desumflă roțile cam la 2-3 zile, dar am o pompă și imediat vedem, stai că s-a dat verde. După cum vedeți, nu este nimeni pe stradă pentru că este vineri. Vinerea aici e, să zicem că este o duminică dimineața în România, unde majoritatea oamenilor nu lucrează și lumea se odihnește. Bă, asta este temperatura la ora actuală și cam asta este ora. Da, deci aproape 10 dimineața. Hai să-mi las masca asta, că o să o las în mașină. Am să scot mănușile astea de plastic, am să mi le pun pe acelea pentru bicicletă. Și aș vrea să dau o tură pe aici, prin zona clădirilor înalte. Iar după aceea ideea ar fi să merg spre Lusail, care este o altă localitate vecină. Gata, am dezlegat-o. Am umflat roțile. Am făcut câteva filmări data trecută și am văzut că în anumite poziții când merg așa se vede foarte mult ghidonul și mai puțin în față. Am să-i caut eu o posibilitate sau o poziție diferită. Această zonă se numește West Bay sau City Center, spune lumea. Cum am zis, astăzi este vineri și de aceea o să fie foarte puțin trafic. Vinerea în zona asta de Orientul Mijlociu, vinerea este precum duminica la noi. Oamenii merg să se roage, majoritatea magazinelor sunt închise. Și bineînțeles că este zi liberă, nu se muncește. Băi, așa arată o stație de autobuz la Doha, cu aer condiționat. Bineînțeles, acum au oprit transportul în comun din cauza la corona. Ca la New York. Deci intenția mea ar fi să pedalez până la Lusail și mă uitam pe hartă și mi-a arătat că erau 8 km jumătate. Vedem dacă mă pierd sau nu mă pierd, pentru că nu am fost niciodată. Dar când mergeam cu mașina, vedeam că era o pistă de biciclete, dar nu știu de unde începe. Așa că până atunci am să merg pe marginea drumului. Acea piramidă, hotelul Sheraton, am văzut niște poze foarte vechi. Bine, nu știu dacă erau foarte vechi, că pot spun că erau acum 20, 25, 30 de ani, care era hotelul ăla singur și în rest toată zona asta era gen plajă și deșert. Deci niciuna din
Niciuna din aceste clădiri nu erau aici acum 20 de ani. Deci am lăsat City Center în urmă. A început pista asta de biciclete, care cred că o să ducă până la Lusail. Să știți că Doha are la fel de mulți kilometri de pistă de bicicletă ca orice oraș din Europa, sau ca majoritatea. Am văzut acel semn în care punea stop, atenție, bicicletă. Eu pe bicicletă n-aș fi foarte sigur că ar opri cineva, așa că veniți să pedalați pe aici, fiți foarte atenți. Aici mi se pare un pic aiurea, pentru că pista de biciclete urcă și eu ar trebui să mă duc încolo, de-a lungul parcului, și o văd acolo. Și aici oamenii trebuie să facă și eu o trecere pe sub podul ăsta, pe care nu o văd. Dar hai să urmăm pista de biciclete, să vedem unde duce. Da, pista asta merge într-o direcție care nu mă interesează. Bă, practic am făcut un detur de 1,5 km degeaba. Că n-am mai găsit pista de biciclete, știi, trebuia să merg eu pe sub pod. Și a început iar pista de biciclete. Acum și trotuarul ăsta, în partea aia unde nu era cu verde, arăta și bicicletă desenată. Adică gen că era împărțit acest trotuar pentru biciclete și pietoni. Și până la urmă pe aici trebuia să vin dacă nu vrei să iei prin iarbă pe sub pod. Bă, m-am oprit 5 minute pe butoiul ăsta ca să fac o poză. Bate vântul, dar e foarte cald. Și înainte, în Qatar nu te bronzai. Dacă mergeai la plajă, de exemplu, nici nu trebuia cremă. Nu știu dacă era încărcată atmosfera cu praf sau ce, asta am considerat eu tot timpul, pentru că aici stăteai la 40 de grade la soare la plajă și nu te ardeai ca în țară, cel puțin. Dar acum, fiind corona și fiind, nu știu, mi se pare mie, dacă și industria e mai încetinită sau oprită, poate o să mă pârlesc un pic azi. 3 hours later. Frige, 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 frige. Unde m-am dus eu? Că nu te bronzezi în Qatar. Nu te bronzezi tranquil. Această zonă aparține de Qatar, dar aceste clădiri se numesc galeriile la Lafayette. Partea interesantă este că poți să mergi să te plimbi. Acum este închis din cauza la corona. Chestie foarte mișto că trotuarul are aer condiționat. Adică are niște grilaje și este aer condiționat din pământ. Cum sunt grilajele astea pentru apa de ploaie, ei au mașini de aer condiționat, păstrând temperatura la nivelul solului. Și vara, când sunt 40 ceva de grade, acolo sunt undeva la 25-30 seara.
Aceste două turnuri sunt primele turnuri din Pearl, acea zonă care sunt insule artificiale, precum cele din Dubai. Majoritatea celor care locuiesc aici sunt străini, dar chiriile sunt destul de mari. Foarte drăguță zona, dar chiriile sunt destul de mari. Încă înainte de corona, probabil că un apartament cu un singur dormitor, să zicem un apartament de 50 de metri pătrați, chiria era undeva la 2500 de euro. Aceste două clădiri, evident, după cum le vedeți ca și formă, se numesc Zigzag Towers, da? Turnurile Zigzag sunt primele clădiri din această zonă realizate. Pe că nu știau și ei să construiască și până le-a ieșit, na, astea sunt primele clădiri care au ieșit așa mai strâmbe. Ulterior, vezi, cea de lângă e dreaptă, au început să învețe. Și ne îndreptăm spre Lusail. Toate clădirile astea cred că sunt construite de mai puțin de 7-8 ani. Zici că e oraș fantomă. La atâtea, eu știu cât de mare strada asta, bă, nicio mașină. Știam că acest oraș, să spunem așa, Lusail, ar urma să aibă aproximativ, aoleu, ce trântă îmi luam. S-a terminat trotuarul aici și mă uitam eu înainte. Ar trebui să aibă aproximativ 300.000 de locuitori. Cam asta ar fi ideea. Mergem până în capăt, să începem videoul de acolo, din capăt. Această clădire este, să zicem, cea mai emblematică de aici din Lusail. Va fi un hotel și eu inițial credeam că are formă de semilună, dar de fapt sunt două săbi încrucișate, să spunem. La mare, la soare, fetele pe izolare, la mare, la soare, stăm pe izolare. Astea sunt foarte interesante, doar aici le-am văzut. Sunt de fapt covorașe și un covor mai mare pentru cine vine aici la plimbare și îl prinde ora rugăciunii și să se poată ruga aici. Și destul de multe puse. Bineînțeles, acum este foarte cald, dar pe seară sunt destul de mulți oameni aici, la faleză, care fac sport, care ies cu copiii, cu familia să se plimbe, mai ales în perioada asta în care sunt închise toate restaurante, mall-urile și toate celelalte.
Am să mă duc să dau o tură prin fața acestor clădiri, să le văd mai din aproape, iar după aceea mă întorc aici pe faleză. Am fost într-o seară aici și blocurile astea sunt locuite deja. Interesant așa, nu? Să stai să dai o tură în jurul blocului și să nu fie nimeni. Nici o mașină. Aici avem toată faleza din Lucelle în splendoarea ei. De aici se vede mai bine clădirea. Probabil când va fi terminată, dacă se vor vedea și mai bine cele două săbi încrucișate. Eu tot cred că are formă de semilună. În primul rând, Lucelle este încă în dezvoltare, încă lipsesc multe clădiri. Dar este drăguț, în primul rând seara, în lunile în care te poți plimba liniștit pe afară, fără să transpiri prea mult, merită venit. Eu zic că Qatarul are de 10 ori mai multe piste de biciclete decât București. Și nu exagerez când zic de 10 ori. Dacă nu mai mult. Sunt câteva tronsoane de 15 km. Cum e și acesta pe care am venit eu astăzi, are vreo 15 km, cred. Oameni buni, cam atât de aici de la Lusail. Dacă veniți în Qatar și petreceți câteva zile, puteți să veniți și aici să vă plimbați seara. Am zis, este interesant, dar nu vă așteptați să vedeți foarte multe lucruri. În afară de acest hotel și clădirile înalte, nimic special. Hai! Ciao, ciao, ciao! Deja acum tot ce fac este bonus pentru mâine, că vreau să aduc bicicleta mai aproape de City Center, fie mai ușor să o aduc spre casă mâine. În sfârșit am ajuns la Sheraton din nou. Astăzi am pedalat cam 30 de kilometri și din vreo 36 de grade m-a rupt. M-a rupt. Hai, continuăm și mâine.